Salutare și bine ați venit la un nou vlog! În videoul de azi venim cu o serie de sfaturi de călătorie în Egipt pe cont propriu. Având în vedere faptul că am petrecut o lună în Egipt, am adunat așa o serie de informații pe care vrem să le împărtășim cu voi și să începem cu primul. Să începem cu începutul, adică cu viza. Da, exact. Că fără viză nu se poate intra în Egipt. Și a fost prima chestie de care ne-am lovit așa când a trebuit să organizăm călătorie în Egipt, pentru că știam că se poate lua viza pe aeroport sau online. Inițial am vrut să luăm online, ca să nu mai avem nicio treabă în aeroport și să meargă mai repede procesul de intrare în țară. Da, ne gândeam că o să stăm la coadă și nu voiam asta. Și am căutat pe internet site-uri unde se poate cumpăra viza. Doar că sunt foarte multe site-uri, pentru că sunt multe firme care fac chestia asta, adică cumpără vize pentru diferite țări din lume unde este nevoie de viză. Și am ajuns pe un site care părea site-ul oficial al Autorității de Imigrare din Egipt, sau cum se numește. Și am completat acolo datele. Mi s-a părut ciudat, pentru că nu cereau anumite fotografii sau dovezi ale pașaportului, doar datele completate în niște câmpuri și te ducea la pagina de plată. Prețul nu era menționat niciunde, mare, așa să zic, cumva vizibil. Și în momentul în care am primit mesajul de plată online, am văzut că pentru o singură viză erau $85 aproape. Când prețul oficial era de $25 americani. Și atunci am luat plata și când m-am uitat mai atent pe site, am văzut undeva mic scris undeva într-un colț că e taxa de viză plus taxa de procesare a vizei. Da, și comisionul agenției respective. Și atunci mi-am dat seama că nu e site oficial. După care am căutat din nou mai în detaliu și am ajuns pe un site care era site-ul guvernului, doar că acolo trebuia completat foarte multe câmpuri și trebuiau trimise poze după buletin, după pașaport și trebuia așteptat undeva la între 3 și 7 zile, dacă nu mă înșel. Și atunci am renunțat. Am zis că mergem și noi visa on arrival și chiar dacă stăm la coadă sau nu, asta e. Deci primul sfat ar fi atenție de unde vă cumpărați viza, dacă vreți să o luați online. Da, eventual o să punem în descriere site-ul oficial de unde se poate cumpăra viza. Pe care l-am găsit noi atunci, că s-ar putea între timp să se mai schimbe. Numărul 2. Atenție mare la țepe. E plin internetul de vloguri și articole de blog care spun același lucru. Încă din prima noastră zi în Egipt, nu pot zic că ne-am confruntat, dar am întâlnit o astfel de situație. Avem și un vlog pe canal despre asta, e primul nostru vlog. This is my family shop. All this, it's natural. Perfume and App Store, it's Egyptian Museum. Egyptian Papyrus. Ideea e că în toate cele 4 săptămâni cât am stat în Egipt, niciodată nu am fost opriți pe stradă să ne întrebe cineva de unde suntem sau ce facem, așa, fără niciun motiv. Toți voiau să ne vândă ceva. Și de foarte multe ori ești oprit pe stradă sub pretextul vino să-mi scriu un bilet în limba ta, un bilet pe care să-l am eu amintire, sau vino să-ți arăt o poză, sau vino că ți arăt eu drumul și de fapt te trezești în mijlocul unui magazin de suveniruri sau în mijlocul unui magazin cu parfumuri care nu sunt originale. El vrea de fapt să te atragă să-i vezi parfumurile. Sunt foarte mulți localnici care oferă plimbări cu cămila, excursii, plimbări cu trăsura sau cu taxiul și de cele mai multe ori serviciile astea se oferă la suprapreț. De exemplu, vi se poate oferi o plimbare cu cămila în schimbul unui tarif de $100, când de fapt el costă $10 sau poate chiar mai puțin. Deci niciodată nu acceptați primul preț, negociați chiar și de 10 ori dacă e nevoie și obțineți prețul care vi se pare vouă ok. Și ar mai fi de zis faptul că produsele astea de marcă nu sunt originale, dar bănuiesc că toată lumea știe că nu
se cumpără Gucci, Adidas, Nike și alte mărci din Egipt. Uite acolo, Prada, acela Prada. Numărul 3. Respectarea obiceiurilor și a tradițiilor locale, să zic așa. Având în vedere că vorbim de o țară cu obiceiuri și tradiții și cultură, religie specifică zonei arabe și unei țări musulmane, cumva e foarte important că atunci când mergem într-o astfel de țară să arătăm respect față de aceste lucruri care pentru ei sunt foarte importante. Chiar dacă nu sunt de acord, poate, cu anumite practici sau anumite, nu știu, obiceiuri de ale lor, nu înseamnă că trebuie să le privim cu critici sau să îi judecăm, pentru că până la urmă noi mergem la ei în țară și cumva e firesc să le respectăm. Nu intri încălțat într-o moschee, femeile sunt acoperite complet, pentru că la ei se pot intra în moschee și ca turist sau ca să o vizitezi pur și simplu, chiar dacă o parte din ei sunt deja acolo la anumite slujbe, să zic. Sunt locuri unde te poți pune și poți sta acolo lejer fără să simți priviri ciudate sau care cumva te-ar face să ieși din moschee. Dacă e perioada Ramadanului, când ei nu mănâncă și țin postul pe timpul zilei, e bine să se evite consumul de alimente și poate chiar și de apă în public. Mai ales în locurile unde nu sunt neapărat restaurante sau locuri unde se poate cumpăra mâncare. Cum ai semn de respect față de cei care țin postul. Numărul 4. Ține cont de faptul că viteza internetului este foarte slabă. Asta a fost un mare minus pentru noi în Egipt. Chiar dacă ai wireless la cazare sau chiar dacă ți-ai cumpărat un SIM cu internet, viteza este foarte slabă. Și trebuie să ai asta în vedere dacă ești o persoană care lucrează remote sau o persoană care are nevoie de internet bun. Cu greu vei reuși să încarci ceva, în cel mai fericit caz vei trimite mail-uri și cam atât. Numărul 5. Încearcă să te bazezi pe Google Maps. Dacă în alte țări mergi pe stradă sau încerci să stabilești un traseu folosind Google Maps, în Egipt nu prea e valabil. Chiar dacă sunt străzile încărcate și există carta de bază, punctele de interes nu sunt localizate cum trebuie. Noi căutam, de exemplu, un restaurant sau un mall în Cairo și ne-am învârtit, cred că, vreo jumătate de oră, dacă nu o oră, cam în aceea zonă, zona pieței Tahrir, fără să găsim punctul respectiv. Tot așa și cu obiectivele. Ne-am învârtit, la un moment dat, când căutam o moschee și am ajuns într-o piață. Moschea fiind undeva la vreo 2-300 distanță. Dar intrăm în sediu pe regiuni naționale sau în ceva. Da, exact. Și noroc că ne-a întrebat domnul că ce căutam acolo, domnul la pază, pentru că noi altfel mergem la mall. Deci, evitați să vă bazați pe Google Maps. Căutați cumva alte variante sau, nu știu, descărcați de acasă ceva, aplicații care se pot folosi și sunt mai de încredere. Numărul 6. Dacă vrei să știi prețul alimentelor, mergi în supermarketurile mari sau în piețe. De foarte multe ori în magazinele mici de cartier prețurile nu sunt afișate și te poți trezi la casă că plătești sume destul de mari pentru niște produse pe care puteai să le iei mult mai ieftin. Așa că încearcă să mergem în supermarketurile mari, unde prețurile sunt afișate, sau mergem în piețe, unde de cele mai multe ori ni s-a dat prețul corect, chiar dacă eram turiști. Numărul 7. Nu folosi roaming. În Egipt, costul roamingului este foarte mare. Există varianta cartelelor care pot fi cumpărate din aeroport sau din gări, în modul în care ajungi în Egipt, sau varianta eSIM, care poate fi cumpărată chiar înainte de a merge în Egipt și prețurile sunt foarte bune la cele care le cumperi fizic de acolo și unele cartele au chiar și minute, locale sau internaționale. Deci, de evitat roaming-ul în Egipt. De asta cred că știe toată lumea. Că nu trebuie să folosești roaming-ul în afara Uniunii Europene. Numărul 8. Folosește Uber acolo unde este posibil. În Cairo și în Hurghada am folosit Uber și a fost foarte, foarte ieftin. Benzina era ieftină și în felul ăsta și Uber-ul era ieftin. Am evitat să folosim taxiul pentru că nu mai aveam energie să mai negociem cu șoferii.
Cu Uber era mult mai simplu, știam clar că trebuie să plătim dinainte, mașinile erau mult mai curate, șoferul nu era deloc agasant. În felul ăsta puteam să călătorim mult mai confortabil și mult mai simplu. Sfatul numărul 9, foarte important pentru Egipt, acela de a face rezervare pentru o cazare și să plătești la fața locului. De ce spun asta? Pentru că de multe ori cazările în Egipt arată foarte bine în poze sau în descriere, dar în momentul în care ajungi acolo observi că e mizerie. Asta e problemă la cazările în Egipt, nu neapărat confortul, cât mizerie. Și atunci, dacă ai făcut o rezervare, pe orice platformă, pe Booking, pe Airbnb sau la un hotel, eventual dacă poți și ai varianta să plătești la fața locului în momentul în care ajungi. Astfel vezi camera și dacă cumva e mizerie foarte mare și nu te poți împăca cu confortul pe care îl ai și cu aspectul camerei, poți să nu plătești și să cauți altă variantă. Dacă ai făcut plata online pentru toată perioada care urmează să stai acolo, e aproape imposibil să mai recuperezi din suma respectivă sau trebuie să completezi un fel de formulare și durează foarte mult. Noi așa am făcut, în mare parte am rezervat eventual pentru o zi sau două și apoi am prelungit mai mult sau am vorbit cu omul de la cazare pe WhatsApp, după care când am ajuns acolo am făcut plata cash. Așa am și evitat o parte din comisioane și dacă am fost mulțumiți de cazare, n-am avut nicio problemă să stăm acolo chiar și o săptămână sau 2 săptămâni. Numărul 10. Ține cont de faptul că o mare parte din review-urile de pe Booking nu sunt reale. Poți să observi o serie de review-uri din partea egiptenilor, poate sunt prieteni sau cunoștințe ale gazdelor. Nu odată ni s-a oferit și nouă discount în schimbul unui review bun, deci cel mai bine ar fi să iei în considerare review-urile venite din partea turiștilor străini și nu din partea egiptenilor. Numărul 11. Încercați să vizitați obiectivele turistice și atracțiile principale, fie dimineața de vreme, fie seara undeva înainte cu o oră sau două de închiderea respectivelor obiective. Foarte mulți turiști ajung la obiective undeva după ora 10-11 când vin cu autocarele de la diferite resorturi și pleacă undeva după ora 2. În felul acesta cumva puteți să vă bucurați mai mult de un obiectiv care la ora de vârf este foarte aglomerat. Asta e valabil în cumva perioada de sezon scăzut sau în extra sezon. În vârful de sezon turistic e aproape imposibil să găsești chiar și o oră în care să fie mai lejer și să nu fie atât de mulți turiști. Numărul 12 și ultimul, pregătește-te pentru controale de securitate la tot pasul. Fie că mergi în gară, la metrou sau în muzee sau intri în diferite obiective turistice, vei fi controlat și scanat aproape ca în aeroport. Dar asta e de înțeles, având în vedere că vorbim de o țară unde atentatele teroriste sunt o amenințare frecventă. Deci cumva e tot în ideea de siguranță pentru toată lumea, pentru locali și pentru turiști. Pentru că de cele mai multe ori atentatele teroriste au fost în locurile cele mai aglomerate și locurile cele mai aglomerate sunt de obicei... Da, piețele și obiectivele turistice foarte cunoscute și foarte vizitate. Cam astea au fost cele mai importante sfaturi de călătorie în Egipt pe cont propriu. Sunt sfaturi care vin în urma experienței noastre în Egipt și considerăm că sunt utile dacă la un moment dat ai această idee. Dacă aveți completări, dacă ați fost și voi în Egipt și credeți că ar fi de adăugat alte sfaturi de călătorie, ni le puteți lăsa în comentarii. Vă mulțumim că v-ați uitat și ne vedem în următorul video.